Ai simțit vreodată că, indiferent cât de mult muncești, nu ești niciodată acolo? Că succesul tău este doar o amânare a unui eșec inevitabil? Bun venit la Tipare Umane! Astăzi nu vorbim despre productivitate și nici despre cum să fii mai bun. Astăzi vorbim despre o boală silențioasă, care se deghizează în virtute: perfecționismul. Societatea ne învață că perfecționismul este cheia succesului. Îl trecem în CV-uri ca un defect care, de fapt, e un compliment. Dar adevărul este mult mai întunecat. Perfecționismul nu este despre a face lucrurile bine. Este despre frica paralizantă că, dacă nu ești impecabil, nu ești demn de a fi iubit. Este un mecanism de supraviețuire care s-a activat cândva, de mult, pentru a te proteja. Dar astăzi, acest mecanism a devenit o închisoare. O închisoare cu pereți din oglinzi, unde singurul tău judecător ești tu. Nimeni nu se naște cu frica de a greși. Uită-te la un copil care învață să meargă. Cade de 100 de ori și se ridică de 101 ori. Nu se uită în jur rușinat. Nu își spune că e un ratat pentru că s-a împiedicat. Atunci, unde se schimbă totul? De cele mai multe ori, perfecționismul este un răspuns la o traumă de atașament. Apare în familiile unde iubirea a fost condiționată de performanță. Poate că ai avut părinți care te lăudau doar când aduceai nota 10. Sau, mai subtil, părinți care te ignorau când erai obișnuit, dar deveneau prezenți și mândri doar când câștigai un trofeu. În mintea acelui copil s-a produs o scurt-circuitare periculoasă. Eu nu valorez nimic prin mine însumi. Valorez doar prin ceea ce produc. Dacă ai crescut simțind că trebuie să fii stâlpul familiei, sau copilul care nu face probleme, ai învățat să îți îngrodi nevoile și greșelile sub un strat gros de perfecțiune. Ai devenit perfect pentru că a fi imperfect însemna să fii respins. Iar pentru un copil, respingerea este echivalentă cu moartea emoțională. Există un mit care spune că perfecționiștii sunt cei mai harnici oameni. Greșit. Mulți perfecționiști sunt maestri ai procrastinării. De ce? Pentru că standardul tău este atât de sus, încât simplul gând de a începe te terorizează. Dacă nu poți garanta că rezultatul va fi genial, creierul tău preferă să nu încerce deloc. Procrastinarea nu este lene. Este un mecanism de protecție a ego-ului. Atâta timp cât nu ai terminat acel proiect, poți să-ți spui: aș fi putut să-l fac perfect dacă aș fi avut mai mult timp. Dar dacă îl termin și nu e perfect, atunci ești vulnerabil.
identitate. Această presiune constantă duce la burnout. Nu te obosește munca în sine, ci efortul de a menține fațada de invulnerabilitate. Ești ca un actor care joacă un rol fără pauză. De ani de zile, de frică să nu se tragă cortina și să se vadă cine e în spate. Cum afectează asta relațiile noastre? În cel mai destructiv mod posibil. Prin lipsa de vulnerabilitate. Intimitatea necesită fisuri. Oamenii se conectează cu noi prin punctele noastre slabe. Nu prin succesele noastre. Dar perfecționistul se teme de fisuri. El vrea să fie partenerul perfect, angajatul model, prietenul care le știe pe toate. Și pentru că ești atât de dur cu tine, devii, inconștient, dur și cu ceilalți. Proiectezi aceleași standarde imposibile asupra partenerului sau a copiilor tăi. Devii cel care corectează mereu, cel care nu e niciodată mulțumit. Dar de desubt, ești singur. Ești singur pentru că simți că nimeni nu te cunoaște cu adevărat. Te temi că, dacă cineva ar vedea mizeria din mintea ta, dezordinea din casa ta sau momentele tale de slăbiciune ar pleca imediat. Perfecționismul este, în esență, o barieră în calea iubirii adevărate. Cum dărâmăm această închisoare? Nu prin mai multă voință, ci prin compasiune. Primul pas este să accepti că perfecțiunea este o abstracție matematică, nu una umană. În natură, niciun copac nu este perfect drept. Nici o floare nu este simetrică. Nici o floare nu este simetrică. Trebuie să înveți să fii destul de bun. Este un concept din psihologie care ne spune că nu avem nevoie de perfecțiune. Un părinte destul de bun este mai util decât unul care încearcă să fie perfect și e mereu tensionat. Exercițiu practic. Începe să faci lucruri prost în mod intenționat. Scrie un comentariu cu o mică greșeală de scriere. Lasă vasele nespălate o seară. Observă ce se întâmplă. Lumea s-a dărâmat? Te iubește cineva mai puțin? Vei vedea că nu. Vindecarea vine din momentul în care realizezi că valoarea ta nu este un scor pe o foaie. Valoarea ta este intrinsecă. Ești valoros pentru că ești un spectator al acestui univers, nu pentru că ești un performer. Perfecționismul este modul prin care încerci să repari un trecut în care nu te-ai simțit văzut. Dar ești adult acum. Poți să-ți oferi singur permisiunea de a greși. Poți să pui jos scutul de 20 de tone. Tu cine ai fi dacă nu ar trebui să demonstrezi nimic nimănui? Cine e omul de sub mască? Dacă te-ai regăsit în acest video, lasă-mi un comentariu. Spune-mi ce anume te face să te simți neputincios în fața propriei minți. Hai să transformăm acest spațiu într-o comunitate a oamenilor reali, nu a celor perfecți. Eu sunt Tipare Umane. Îți mulțumesc că ai ales să privești în interior astăzi. Ne revedem în următorul video.